Bine v-am regăsit, stimați urmăritori de pe Facebook ai Digital Media Center la o nouă emisiune de Musical Book Lovers cu prezentatorul dumneavoastră Victor. În această ediție, în acest episod, vom aborda două volume despre viețile și carierele lui Jimi Hendrix și ale lui John Lennon. În prima carte, Two Writers Were Approaching, The Life and Death of Jimi Hendrix, de jurnalistul Mick Wall, este practic vorba despre viața și cariera lui Jimi Hendrix, a chitaristului american din Seattle, în faimoasa formație Jimi Hendrix Experience, de-a lungul ultimei părți anilor 60 și puțin la începutul anilor 70. Este o carte în limba engleză de un jurnalist din lumea anglosaxonă. Pe ambele titluri le-am luat de la Cărturești, deci recomand de acolo pentru cei interesați să le ia. Aș poposi asupra acestui volum foarte succint, spunând faptul că are 27 de capitole cu un epilog și de asemenea un capitol separat pentru note și surse, 307 pagini, puțin peste această cifră, totuși 310 pagini. Fața spune în felul următor în limba engleză: It's funny how most people love the dead. Once you're dead, you're made for life. Așa a spus Jimi Hendrix și chiar are dreptate. The story of Hendrix has been told many times before, but never quite like this. Jimi Hendrix was the man who made Eric Clapton consider quitting, to whom Bob Dylan deferred on his own song All Along the Watchtower, who forced Miles Davis to reconsider his button-down ways, and whose star-spangled banner defined Woodstock. Eschewing the traditional rock biography format, this is a journey through the purple haze of idealism, and then, as the groupies lined up, the drugs got increasingly heavy and the dream of the 60s burned in the fire and blood of the Vietnam War, the assassination of Martin Luther King, and the election of President Richard Nixon deep into the dark heart of the 60s. And when Jimmy's star, which had burned so brightly, was extinguished far too young, his legend lived on in the music and the intrigue surrounding his death. Acclaimed writer Mick Wall, author of When Giants Walk the Earth, o biografie despre Led Zeppelin, has drawn upon his own interviews and extensive research to produce an inimitable, novelistic telling of this tale, the definitive portrait of the guitar god at whose altar the other guitar gods still worship. Mick Wall is one of the few rock writers in the world who can actually write and seems to know anything about rock music, și-a afirmat Lemmy Kilmister de la Motorhead. Acestea fiind spuse, trecem la următorul volum, mai precis viețile, iubirile și morțile celui mai mare rockstar, Cine l-a ucis pe John Lennon, de Leslie Ann Jones, care se găsește care aparține de Victoria Books, acest volum. Este necesar să ne punem următoarea întrebare: cine sau ce l-a ucis pe John Lennon și când a murit adevăratul John Lennon? Pentru că gloanțele trase de asasinul său au fost doar lovitura finală. De ce a fost așa? Oare comportamentul nonșalant pe care l-a avut în copilărie a fost anulat de moartea mamei sale, Julia? A fost atât de afectat de decesul unchiului său, George, primul om care l-a ajutat să-și dezvolte creativitatea, și atât de devastat de pierderea bunului său amic Stuart Sutcliffe, care a murit din cauza unei tumori cerebrale, John persecutându-l, ridiculizându-l și pedepsindu-l tocmai pe acest prieten de care era venerat, că pur și simplu nu a mai văzut sensul de a mai fi în viață? Oare vina față de Stu și imposibilitatea de a se ierta au fost catalizatorii tendinței sale spre autosabotaj? Oare ce l-a făcut să renunțe atât de repede la imaginea de rocker în haine de piele și să permite ca trupa non-conformistă pe care a înființat-o singur și pe care a adus-o la perfecțiune să se transforme într-un grup de 4 tipi care se bâțâiau fără grijă în costume identice? De ce și-a permis Sieși să se transforme într-o simplă umbră a eului său real? Acestea fiind spuse, cam astea sunt temele pe care le abordează Leslie Ann Jones în acest volum biografic despre John Lennon, despre viața, opera și moartea lui John Lennon la mâinile unui accelerat, dement mental. Leslie Ann Jones l-a urmat pe Ken Jones, răposatul său tată, fost jurnalist sportiv pe strada Fleetwood. Aici a petrecut peste un sfert de secol lucrând ca jurnalist și editorialist pentru cele mai multe dintre ziarele naționale britanice. A scris nenumărate cărți, printre care Hero, David Bowie și Bohemian Rhapsody, The Definitive Biography of Freddie Mercury, bestseller Sunday Times.
Așadar, este o carte care merită citită și se adresează în primul rând tatălui autorului. The Fighter Still Remains, Kenneth Powell Jones, care a trăit între 1931 și 2019. Așadar, Cine l-a ucis pe John Lennon, de Leslie Ann Jones, de la Victoria Books, și Two Riders Were Approaching, The Life and Death of Jimi Hendrix, de Mick Wall. Acestea sunt recomandările mele literare pentru acest episod de Musical Book Lovers, pentru voi, stimați urmăritori. Am fost prezentatorul dumneavoastră, Victor Rou, și vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. De asemenea, vă aștept la următoarele ediții.